Incipitul prezintă situația grea a unei familii. Capul acesteia, Ghiță, hotărăște să cumpere un han pentru a scăpa de slujba de cizmar și pentru a se îmbogăți. Simte că trebuie să facă orice pentru a scăpa de sărăcie. Familia se mută la Moara cu Noroc, unde reușește să schimbe mai multe lucruri. Devine repede cunoscuți în zonă, având un prim contact cu Lică Sămădăul, cel care avea în grijă mai multe turme de porci din zonă. Acesta pare un om ce ascunde multe, însă cunoaște foarte bine locurile din jurul hanului. Din acest moment, încep necazurile și frământările lui Ghiță. Fiind cârciumar, câștigă foarte bine de la început, capătă mirajul banilor și se îndepărtează treptat de nevastă și copii. Înțelege repede că trebuie să devină un apropiat al lui Lică pentru a putea rămâne la han, ieșind astfel din condiția de cizmar își cumpără pistoale, își ia o nouă slugă care să îl ajute și câini pentru a se păzi de musafirii nepoftiți. Astfel, Ghiță intră tot mai mult sub influența nefastă a lui Lică Sămădăul. Devine complice al acestuia, primește banii obținuți de Lică din tot felul de nelegiuiri, motivând că nu vrea să se certe cu el. Se îndepărtează tot mai mult de Ana, soția lui, căreia îi ascunde prietenia cu Lică. Este anchetat în 2 rânduri, fiind bănuit de complicitate la jefuirea arendașului și chiar de crimă, dar nu se poate dovedi nimic concret. Își dă seama acum că prin tot ce a făcut, este legat inevitabil de Lică. Se decide să facă un joc dublu și să îl ajute pe jandarmul Pintea să-l prindă pe Lică atunci când acesta din urmă va veni să își plătească o datorie cu banii luați de la victime. Ana, simțindu-se tot mai îndepărtată de soțul ei Ghiță, începe să fie tot mai atrasă de Lică. Ghiță, chinuit de gelozie și având sentimentul că a fost umilit, se hotărăște să îl dea în vileag pe Sămădău cu ajutorul lui Pintea. Acceptă să o lase pe Ana cu Lică pentru a pleca la Ineu cu scopul de a-l aduce pe Pintea. Lică își petrece noaptea cu Ana, dar o părăsește înainte de venirea zorilor și implicit a lui Ghiță. Ghiță se întoarce acasă cu gândul de a-și omorî soția. Nu se grăbește, dar după ce aceasta îi spune ce a făcut, o înjunghie, chiar înainte de întoarcerea lui Lică la han. Trăuț, prietenul lui Lică, îl omoară pe Ghiță. Lică încearcă să fugă după ce le dă ordin celorlalți să jefuiască și să dea foc la han. Din cauza drumului rău și a calului obosit, nu ajunge prea departe, nu mai poate fugi și se omoară pentru a nu fi prins de Pintea. Novela se încheie cu imaginea ruinelor hanului și bătrâna care stătea lângă crucile martori ale nenorocirilor petrecute acolo.